Hristos a înălțat. Este 1 iunie. Vă mai aduceți aminte de mine? Am fost la voi, copii. Și azi e ziua voastră. Dacă nu vă aduceți aminte, uitați, am să vă ajut să vă aduceți aminte. Ia să vedeți. Acum vă aduceți aminte? Păi da, acum arăt altfel. Arăt cu fesul care l-am purtat și împreună cu voi ați avut același când ați întemeiat școala românească. Vă felicit că sunteți cuminți, vă aștept la Valea Plopului, la copiii pe care îi creștem și noi, vă aștept în vara aceasta sau când puteți și suntem bucuroși că sunteți cuminți, de aceea și părinții astăzi sunt cu daruri pentru voi, vă lasă mai mult la joacă, vă cumpără baloane și nu numai. Hristos a înălțat.